Ursul păcălit de vulpe, de Ion Creangă. Era odată o vulpe vicleană, ca toate vulpile. Ea umblase o noapte întreagă după hrană și nu găsise nicăieri. Făcându-se ziua albă, vulpea iese la marginea drumului și se culcă sub o tufă, gândindu-se ce să mai facă ca să poată găsi ceva de mâncare. Șezând vulpea cu botul întins pe labele de dinainte, îi vine miros de pește. Atunci ea ridică puțin capul și, uitându-se la vale, în lungul drumului, zărește venind un car tras de boi. Bun, gândi vulpea, iaca, hrana ce o așteptam eu. Și, îndată, iese de sub tufă și se lungește în mijlocul drumului, ca și cum ar fi fost moartă. Carul, apropiindu-se de vulpe, țăranul ce mâna boii o vede și, crezând că-i moartă cu adevărat, strigă la boi. Aho, aho! Boii se opresc. Țăranul vine spre vulpe, se uită la ea de aproape și, văzând că nici nu suflă, zice, bre, dar cum naiba a murit vulpea asta aici? Ce frumoasă cațaveică am să fac nevestii mele din blana istui vulpoi. Zicând așa, apucă vulpea de după cap și, târând-o până la car, se oprește și o aruncă deasupra peștelui. Apoi strigă la boi, hăi, joian, cea, bourean! Boii pornesc. Țăranul merge pe lângă boi și tot îndemna să meargă mai iute ca să ajungă de grabă acasă și să iei pelea vulpii. Însă, cum au pornit boii, vulpea a și început cu picioarele a împinge peștele din car jos. Țăranul mâna carul, scârțâia și peștele din car cădea. După ce hoața de vulpe a aruncat o mulțime de pește pe drum, binișor, sare și ea din car și cu mare grabă începe a strânge peștele de pe drum. După ce l-a strâns grămadă, îl ia, îl duce la bizuina sa și începe a mânca, că tare-i mai era foame. Tocmai când începuse a mânca, iată vine și ursul. Bună masa cu metriță! Tii, la ce mai de pește ai? Dă-mi și mie, că tare mi-i poftă. Ia mai puneți pofta în cui cu mătre, că doar nu pentru gustul ăstuia m-am muncit eu. Dacă ți-e așa de poftă, du-te de-ți moaie coada în baltă, ca mine, și avea pește să mănânci. Învață-mă, te rog, cu mătră, că eu nu știu cum se prinde pește. Atunci vulpea rânji dinții și îi zise, alei, cu metre, dar nu știi că nevoia te duce pe unde nu ți voia și te învață ce nici nu gândești? Ascultă, cu metre, vrei să mănânci pește? Du-te de seară la băltoaga cea din marginea pădurei, vâră-ți coada în apă și stai pe loc, fără să te miști, până despre ziua. Atunci smucește vârtos spre mal și ai să scoți o mulțime de pește, poate îndoit și întrăit decât am scos eu. Ursul, nemai zicând nicio vorbă, aleargă în fuga mare la băltoaga de la marginea pădurii și-și vâră în apă toată coada. În acea noapte începuse a bate un vânt rece, de îngheța limba în gură și chiar cenușa de sub foc îngheță zdravăn și apa din băltoagă și prinde coada ursului ca într-un clește. De la o vreme, ursul, nemai putând de durerea cozii și de frig, smucește odată din toată puterea. Și sărmanul urs, în loc să scoată pește, rămâne fără de coadă. Începe el acum a mormăi cu un plic și a sări în sus de durere și ciudat pe vulpe că l-a amăgit, se duce să o ucidă în bătaie. Dar și rata vulpe știe cum să se ferească de mânia ursului. Ea ieșise din bizuină și se vârâse într-o scorbură a unui copac din apropiere. Și când văzu pe urs că vine fără de coadă, a început a striga, hei, cu mătre, dar ți-au mâncat peștii coada? Ori ai fost prea lacom și ai vrut să nu mai rămâie pești în baltă? Ursul, auzind că încă îl mai ia și în râs, se înciudă și mai tare și se repede iute spre copac. Dar gura scorburei fiind strâmtă, ursul nu putea să încapă înăuntru. Atunci el caută o creangă cu cârlic și începe a cotrobăi prin scorbură ca să scoată vulpea afară și să-i dea de cheltuială. Dar când apucă ursul de piciorul vulpei, ea strigă, trage, nătărăule, mie nu-mi pasă, că tragi de copac. Iar când anina cârligul de copac, ea striga, văleu cu mătre, nu mai trage, că-mi rup piciorul. În zadar s-a necăjit ursul.
de-i curgeau sudorile, că tot n-a putut scoate vulpea din scorbura copacului și Iaca așa a rămas ursul păcălit de vulpe.